Uriașii din România, un subiect ignorat, ridiculizat sau trecut sub tăcere. România ascunde povești pe care istoria oficială le ocolește cu grijă. Povești despre ființe uriașe, mai vechi decât dacii, mai vechi decât civilizația așa cum o cunoaștem astăzi. De mii de ani, în munți, în sate izolate și în vechile legende populare, apar relatări despre uriași, nu ca simple personaje de basm, ci ca ființe reale care ar fi trăit pe aceste pământuri într-o epocă pierdută a umanității. În folclorul românesc, uriașii apar sub mai multe nume: jidovi, uriași sau oamenii de demult. Legendele spun că erau atât de mari încât un singur pas al lor putea acoperi distanțe uriașe, că mutau stânci pe care nici 10 de oameni nu le-ar putea clinti. Se spune că munții, dealurile și anumite formațiuni de piatră nu sunt doar creații ale naturii, ci urme lăsate de aceste ființe colosale. În munții Bucegi, în Apuseni și în țara Hațegului circulă povești despre pietre ciclopice, despre structuri masive și despre morminte mult prea mari pentru oamenii obișnuiți. Bătrânii satelor spun că uriașii au trăit înaintea oamenilor, că atunci când oamenii au apărut, uriașii erau deja pe cale de dispariție. Unii cercetători alternativi susțin că dacii nu au fost primii locuitori ai acestor pământuri. Conform acestor teorii, înaintea lor ar fi existat o rasă de oameni uriași, mult mai înalți, mai puternici și diferiți de omul modern. De-a lungul timpului au existat relatări despre descoperiri stranii, schelete de dimensiuni neobișnuite, oase prea mari pentru anatomia umană cunoscută, cranii supradimensionate, morminte care nu se potrivesc cu istoria oficială. În secolul al XIX și la începutul secolului 20, ziare și cronici locale din România menționau astfel de descoperiri. Astăzi, aceste articole sunt greu de găsit sau complet ignorate. Explicația oficială spune că au fost erori, interpretări greșite sau simple mituri. Însă nu toate întrebările primesc răspuns. Dacă aceste descoperiri nu au fost reale, de ce au fost raportate atât de des? Iar dacă au fost reale, de ce nu mai există dovezi clare? Unii spun că oasele s-au degradat sau s-au pierdut. Alții cred că au fost ascunse intenționat, pentru că acceptarea existenței uriașilor ar schimba complet istoria omenirii. România nu este un caz izolat. În întreaga lume apar povești similare. Biblia vorbește despre nefilim, uriașii care au trăit înainte de potop. Grecii aveau titanii. Sumerienii vorbeau despre Anunnaki, iar civilizațiile din America descriau ființe gigantice dintr-un trecut îndepărtat. Culturi separate de mii de kilometri spun povești asemănătoare. Este greu de crezut că toate au inventat aceeași legendă fără niciun sâmbure de adevăr. Poate că uriașii au existat cu adevărat. Poate au dispărut în urma unui cataclism global. Sau poate au fost șterși din istorie odată cu dovezile existenței lor. România, cu munții ei tăcuți și cu legendele transmise din generație în generație, ar putea ascunde mai multe răspunsuri decât suntem pregătiți să acceptăm. Uriașii din România, mit sau realitate? Răspunsul depinde cât de mult suntem dispuși să privim dincolo de istoria oficială.